1149, mulți stimate educatoare, cărora le mulțumim din start pentru efort și înțelegere, vă spunem bun venit în această casă a cărții, la Biblioteca Aleco Rousseau. Hai să aplaudăm. Astăzi, la biblioteca noastră, începe săptămâna ușilor deschise. Este așa o manifestare care se numește Săptămâna Ușilor Deschise. Desigur, ușile bibliotecii noastre sunt întotdeauna deschise. Vorba e că pe parcursul acestei săptămâni, aici vor avea loc, într-un ritm susținut, multe manifestări culturale, în vizite ale copiilor de la grădinițe și licee, diferite surprize le-am pregătit copiilor, întâlniri cu personalități marcante ale culturii noastre. Toate acestea se fac pentru a apropia cât mai mult copilul de carte. Căci se știe, cartea este lumina vieții. Adineauri eu am pronunțat cuvântul surpriză. Am pregătit o surpriză și pentru voi. Surpriza noastră este întâlnirea voastră de astăzi, dragi copii, cu poetul Ianuș Țurcanu. Să aplaudăm prezența dumneavoastră în rândurile noastre. Nu vrem să vă reținem prea mult, dar totuși vrem să vă spunem ceva. Ianuș Țurcanu este un poet important, unul dintre cei mai cunoscuți poeți de pe planeta literaturii noastre pentru copii, care stă frumos alături de colegii săi de generații, cum ar fi Iulian Filip, Vasile Romanciuc, Arcadie Suceveanu, Leu Butnaru, Nicolae Dabija și mulți alții. Noi, de la mic la mare, suntem datori, așa e condiția noastră pe pământ, de a face fapte zilnic. Faptele voastre care sunt astăzi? Să vă iubiți părinții, să ascultați de educatori, iar faptele unui poet le constituie cărțile sale, nu? Cu ocazia acestui eveniment, noi am organizat și o expoziție de carte care se numește Ianuș Țurcanu, un scriitor mare pentru cei mici. Ce conține? Din ce este alcătuită această expoziție? Din cărțile oaspetelor nostru drag, Ianuș Țurcanu. Fiindcă nu prea dispune de timp, eu așa o să le trec în revistă. Aici mi trebuie și un ajutor care se cheamă ochelari. Ne luăm așa pe rând. Câteva dintre cărțile lui Ianuș Țurcanu. Pițigoiul în ciubote, alta, Motanul navigator, Bravo Mionache, dacă e Bravo Mionache, cred că e despre vreun pisoi, de măgă. Altă carte, 2 lei. Unii dintre voi probabil că ați și citit-o. Da! Și acasă au cărțile. Alta, Cucul cu cucui, o girafă supărată, Ce ascund cuvintele, altă carte, 10 frați neastâmpărați, Cântec de început și altele. Eu vreau să vă spun că această expoziție cuprinde doar câteva dintre cărțile lui Ianuș Țurcanu. Noi vă întrerupem, avem și noi carte. Ia ca auzi, joc cu fermecat. Cu fermecat. Iată, vedeți? Ea nu le cuprinde nici măcar pe cărțile care se află în biblioteca noastră, fiindcă avem foarte multe cărți de Ianuș Țurcanu, dar nici nu avem unde le expunem. Vreau să vă spun vouă că după câte am numărat eu, Ianuș Țurcanu a scris, dacă e așa, va confirma, dacă nu mă va contrazice, vreo 50 de cărți, dintre care jumătate sunt pentru adulți, pentru cititori maturi, sunt cărți de poezii și de aforisme pentru maturi, iar cealaltă jumătate, adică 25,
le alcătuiesc cărțile pentru copii. El mai are un domeniu foarte interesant, într-un fel, împreună cu diferiți compozitori din Moldova, a făcut întregi cărți de cântece pentru copiii de la grădinițe și pentru liceieni. Totul, bună oară, aici are o carte, Cântecul de început, el a scris-o împreună, a făcut-o împreună cu vestita compozitoare pentru copii, Daria Radu. Eu știu că Ianuș Țurcanu mai are cărți de romanțe scris cu compozitoarea Svetlana Badrajan, cu cântece pentru copii pe care le-a scris împreună și cu alți compozitori din Republica noastră. Deci el acoperă niște domenii foarte importante. Atât cuvântul tipărit scris, cât și cântecul care împreună contribuie la educația micilor cititori. Ar fi multe de spus aici despre poetul Ianuș Țurcanu, dar profitând de faptul că el se află în rândurile noastre, noi o să-i rezervăm mai mult spațiu dumnealui, că voi în fond pentru asta ați venit aici. Deci, surpriza noastră pentru voi este poetul cu... Ianuș Țurcanu, da? Cine e? Dar am înțeles... Dar avem și noi copiii, tot avem o surpriză pentru Ianuș Țurcanu, da? Pentru a demonstra că noi citim cărțile lui Ianuș Țurcanu. Copiii, tot domnul Ianuș Țurcanu v-au pregătit o surpriză și vrem să vă prezentăm un mic recital de poezii pe care tot dumneavoastră le-ați scris, da? Nu știu, eu nu știu ce Ascultă, să prezentați. Păi ne să spunem, să ascultați. Alina Botnari, Renuța, hai, Poate să citeți, domnul te rog. Dinu, eu nu știu, am să Da. Lui domnul Ianuțu și lui domnul Dinu la toată publica noastră. Poezie se numește 2 lei. În pădure o moș cu barbă a pierdut un leu prin iarbă. Putea zise prima eu, l-am găsit de leul meu. Lupul sculpă printre dinți, leul e al meu să știți. Ei ba, ursul mormăi, eu socot că al meu va fi. Ce aveți cu neamul meu? Iese din tufișul leu, el e leu și eu sunt leu. Oare e atât de greu să înțelegeți că e al meu? Cum era de așteptat, ceilalți nu au protestat. Ce puteau să facă ei? Împotriva a 2 lei. Bravo, aplauze, bravo! Mie să aplaud, ea e prima și prima întotdeauna e foarte greu, foarte frumoasă. Aplauze încă o dată, Da. lui Alina, bravo! Иди туда, немножко попала в кадр. Иди вот туда, Светлана, иди. Carla, frumos, cu intonație, Carla. Izvorul curge pe lume, pentru drumeții stobit și însetat. Grâul crește pe lume. Ca să... Ca pentru a face pentru a face live. plaiul bogat. O stea? Astea răsare pe lume, ca să privim către cerul înalt. Mare. Mare tresare pe lume, Visă? ca să visăm în țări depărtat. O floare. O floare crește pe lume, Pentru pentru a face pământul frumos. omul? Omul trăiește pe lume pentru a fi mereu de folos. Aplauze, bravo, poezie. Ia uitați poezia asta nu o cunosc de rost, eu nu știu toate poeziile mele de rost, spun mai vreo 3-4, celelalte le citesc din carte, așa că și voi citiți din carte. Da, Când bine. uitați ceva, uitați-vă în carte. Așa, este corect, da. Настенька, Настюша, spune poezioară ta. De viață, poezie. Liniște! Cu purceluș s-a urcat pe gheața sus. Nu e vară eu. Nu ai șanse? Nu ai șanse, e să Cu privire? Privirea îndrăzneată zice,
Iată-i purcel, așa. Nu știa purcelul, bravo, aplauze. Haideți să mai ascultăm încă și picație, Catiușa. Cum se numește poezia ta, Catiușa? Mergeluțe, așa. Mergelele. Tare. După ce? După ce mă mai Zburda, învârtindu-se, tare. Sâmbătă. Bine, foarte bine, aplauze. Bine. Iată Ionuț, are dorință Ionuț. Hai spune ce e poezioara ta, Căzlie. Cum se numește? Poezia se numește Maimuțica. Da, liniște. Un vecin din bloc costică. Tare. Un vecin din bloc costică. Toată ziua ziolică. Sare ca un maimuțoi și se petrece și înapoi. Becuri sparge. Becuri sparge, îi viteze. Face tube de faileză. Albeturile agață și le trage la pământ. Când aude o păvață, limba spate cu conțină. Bun e nume de costică, îi zice cu maimuțică. Așa, bun e nume, aplauze. Bravo! Da, da, da. Gata. Pe urmă să prelungim, bine? Da, gata. Hai. Nu, Și nu. o să mai zicem puțin, da. Haideți să domnul Denisa, spune-ar ca poezioară, fiumă, bine? Все, мы ничего не ставим. Ia ascultați poezia, nu se aude. Așa de frumos, Bravo, ia uitați poezie. Dar cine se comportă așa urât? Doamna Marie. Doamna Marie. Nu, i-a venit o ospiție, uitați-vă, frumos, privire aici, bravo. Încă doi copii vă mai vor să vă mai spună încă o poezie. Hai. Ei amândoi îl spun. Da, ei Ia împreună. ascultați, Dar uitați întoarceți acest așa la frumos. copii să vă audă și copiii și domnul Ianu Ștefan. Hai, tare. Supărat. O aștepte mama, domnule Motan. Ia că și el a învățat. Domnule, mămică-mi caută mâncare. Stai, mușcă! Stai mâncare, brânză, nu încerca să le Eu, stimate Eu, stimate domn, încă nu am dinți.